Bună ziua, prieteni! Bine ați venit pe canalul nostru! Vreau să vă arăt un pont. Să vă dau un pont. Să vă spun ce făceau la noi bucătăresele când tăiau prăjiturile. Cu marginea de la prăjituri. Marginile astea de la prăjituri le măcinau și făceau ca un fel de... ca salamul de biscuiți. Și le făcea așa biluțe. Cum alea, cum, da, bile cu rom, așa le spunea. Dar eu vreau să pun, să le macin, o să le macin după aia și pun și biscuiți. Am din astea margini, n-am tăiat încă toate, de la toată prăjitura n-am tăiat, dar am 700 de grame și îmi pare rău de ele. Noi nu prea mâncăm marginile, colțurile și marginile. Și am zis că să pun să fac salam de biscuiți. 400 de grame de biscuiți. Simpli. O să pun 50 de grame de zahăr pudră. Mă pun mai mult. Că și prăjiturile sunt cu zahăr. Am 3 ciocolăți din astea cu alune, care nu, chiar nu le mai mănâncă nimeni. Astea o să le bag la... fiert cu laptele, unt 150 de grame, lapte 300 de grame, de mililitri, nu grame, mililitri, cacao și le fac siropul, deci pun zahărul în lapte. Pun ciocolata. Dacă vreți să faceți numai din biscuiți, eu am pe pagină pus salam de biscuiți. Dar am zis că hai să fac din marginile astea și... și mă gândesc că o să fie bune. Așa, punem untul și cacao pun 2 linguri. Dar sau puteți să puneți cacao cât doriți de închis la culoare. Biscuiții sfărâmăm așa, numai prăjiturile de marți. Am și restul de pișcoturi, ce mi-au rămas și ce am făcut odată. Și am zis că fac ordine acum. Noi sfărâmăm de tot biscuiții, că eu oricum de la să mai sfărâmă. Că ăștia din aia cu unt și se sfărâmă foarte repede. Așa, fac siropul și după aia și macin resturile astea de la prăjituri și vă arăt margine. Și vă arăt. Haideți să punem siropul. Acum că l-am fiert. Așa. Punem esență de rom puțină.
Dacă doriți, puteți să puneți și rahat. Pun rahat? Ha? Costel? Cum dorești. Dacă vrei, vrei, atunci pun, că am aici. Stai câteva bucățele de rahat. Am uitat să-mi pregătesc, să te întreb înainte. De preferință, cu ce doriți puteți să puneți. Atât ajungem. Să amestecăm bine. Vă dați seama ce gust e aici, de la atâtea prăjituri și, adică, toate felurile de prăjitură. Și ciocolată am băgat acum multă. Eu trebuie să gust puțin. Chiar nu mai trebuie nimic, nimic, nimic. E foarte bun. Acum punem folie. Puteți să puneți cocos. Deci încerc să pun cocos înăuntru. Ori îl puneți astăzi, ori îl puneți mâine când, după ce e rece, îl desfaceți și îl îmbrăcați în cocos. Cum doriți. Le faceți cât doriți de mari. Eu o să fac două. El acum e mai moale. Dar stați liniștiți că are ciocolată multă și se va întări. Pot să-l leg. Nu l-am luat bine.
Așa. Așa. Un focos. Unul mare, unul mic. Puneți la frigider să vedeți până mâine ce vi se întărește de la ciocolată. Uitați! Asta e mai mare. Dar nu contează că el se... Am vrut eu să iasă un mai gros puțin ca dacă îl tai să fie felie. Ok! Revenim mâine cu el, când îl tăiem, să vă arăt cum arată. Și așa arată salamul meu de biscuiți, care l-am făcut din resturi, din marginea de la prăjituri. Arată super și așa gustos, cremos, super, super arată. Vă mulțumim, o zi bună vă dorim!